Salutare tuturor și bine v-am găsit la cam primul meu vlog, pentru că am mai postat niște videouri pe canal. Acesta va fi un canal de Brawl Stars, voi posta Brawl Stars, voi juca și asta, încerc să joc cât mai mult, să vă postez cât mai mult, cred că un video, 2, așa, 3 pe săptămână voi posta și sper că o să fie videouri frumoase, o să vă placă, abonați-vă. Mă numesc Dragoș, sper să vă abonați, să dați un like și o să, nu știu, să mă susțineți, că sper și să vă placă videourile. Mulțumesc, am dat niște meciuri, haideți să le vedeți, cam atât. Hai să trecem la meciuri. One, two, three.